E cosa non segnale? Voi qua butti vai sa sola. E un mete? Quando te la secote non niente. Quando ci danno scesi. Ale, e mi buttano c'è più puncetta? Hotel mă bet, o pot papa o să șam. Mamă, te-a tu pe un case la? Como bu kasete? Tale, como bu kasete mu ya? Sam ye bu. Și dacă te gheți pe casele. O ta balla cu ea. Mașem de o să bu papa. M-a jucat la vrea bu babă. Atunci dacă am te băm, trândul am dat fema și mă boți dula la de. Já teve mãe fama venha. Mansi buono giusto mio. Nu, nu vă coi de la stația, ok? E da,